Bună ziua, bun venit la un nou video. Suntem băieții de la Mate Info și de la School for Everyone, SFE, iar astăzi vom face o lecție despre funcții. O introducere în lumea funcțiilor. Haideți să începem. Să ne imaginăm un automat de sucuri sau un vending machine. De fiecare dată când apeși pe un buton, primești exact un suc. Exact așa funcționează și funcțiile matematică. Pentru fiecare valoare de intrare x, obținem o singură valoare de ieșire, respectiv y. O funcție este o regulă, mai exact o relație, care asociază fiecărui element x dintr-o mulțime exact un element y din altă mulțime. Cum se notează mai exact? În matematică, funcțiile se notează altfel. F de x, căreia îi se asociază o relație, așa cum am zis mai devreme. Spre exemplu, ar fi f de x egal cu y sau f de x egal cu 2x plus 3 sau așa mai departe. Spre exemplu, pentru x egal cu 1, f de 1 este 2 ori 1 plus 3, care este egal cu 5. Cum putem recunoaște o funcție? În primul exemplu, avem o funcție, fiindcă fiecărui element este asociat alt element unic din cercul din dreapta. În al doilea exemplu, nu avem o funcție, fiindcă elementului 1 este asociat mai mult de un element. Dacă o linie verticală taie graficul în mai mult de un punct, nu este funcție. Spre exemplu, un cerc nu este funcție. Dar o linie este o funcție. Domeniul reprezintă toate valorile posibile pentru x, codomeniul reprezintă mulțimea în care funcția poate lua valori, adică mulțimea tuturor valorilor posibile pe care le poate produce funcția, chiar dacă nu toate aceste valori sunt atinse. Imaginea reprezintă toate valorile posibile pentru y, unde f de x egal cu y și se notează altfel. F de x definită pe a cu valori în b. Ca exemplu, vom da funcția f de x egal cu x pătrat. Domeniul poate fi toate numerele reale, codomeniul tot toate numerele reale, iar imaginea doar numerele pozitive, inclusiv 0. Adică x din f din x ia orice valoare din r, iar x pătrat ia orice valoare pozitivă, care este imaginea x pătrat, sau orice valoare pozitivă. F definită pe R cu valori în R, f de x este 8x plus 10, cât este f de 3. F de 3 este 8 ori 3 plus 10, care este egal cu 34. Acum vă las și o problemă pentru acasă. F definită pe R cu valori în R, f de x este 12x minus 26, cât este f de 6. Un taxi costă 4 lei per kilometru plus 7 lei pornire. Scrie funcția și calculează costul pentru 12 km. Deci, vom observa că funcția este f de x egal cu 4x plus 7. Fiindcă este 4 lei per kilometru, adică 4x plus 7 lei pornirea pe care îi plătești o singură dată, deci plus 7. Și f de 12 este egal cu 4 ori 12 plus 7 este egal cu 48 plus 7 este egal cu 55. Să nu asociezi unui x mai multe valori de y, atunci nu mai este funcție, așa cum am specificat mai devreme. Să nu încurci domeniul cu imagine. Foarte important. Mulțumim mult de vizionare, sper că totul a fost clar. Dacă aveți întrebări sau nelămuriri, să nu ezitați să le lăsați în comentarii. Sper l-am învățat în continuare. Pe data viitoare.